și mă bat singur cu 20 ca voi. Sânge de spartan îmi curge prin vene, nu mă supărați că vă fac probleme. Sânge de spartan și nu dau înapoi, și mă bat singur cu 20 ca voi. Din partea mea, Dani Mocanu, dedic această bombă pentru matrița de bani din Roma, pentru bădoiul din Bâlteni. Ia auzi. La mine nu contează banii și nu stau să muncesc cu ani. Fac 2-3 combinații și trăiesc ca împărații. La mine nu contează banii și nu stau să muncesc cu ani. Fac 2-3 combinații și trăiesc ca împărații. Când în țară și în afară e criză financiară, n-am probleme cu banii, sunt o matriță de hârtii. 1000, 2, 3, produce băiatul, 4, 5 sau 6 că mă duce capul. Cam piesa lui Mocanu spun și eu, fac bani de mă enervează doar pe capul meu. 1000, 2, 3, produce băiatul, 4, 5 sau 6 că mă duce capul. Cam piesa lui Mocanu spun și eu, fac bani de mă enervează doar pe capul meu. De mic am fost producător și-am câștigat banii ușor, și în junglă te m-ați duce, creierul meu tot produce. De mic am fost producător și-am câștigat